Azi vă invit la o savuroasă slăninuță cu boia și usturoi. E simplu de făcut și delicioasă. Să începem! Pentru această rețetă avem nevoie de o bucată de gușă de porc cu un strat subțire de carne pe el. Tot gușa de porc e folosită de italieni pentru a face guanciale, ingredient recomandat pentru o rețetă de spaghete carbonara ca la carte. Am aici 2 liguri de sare mare grunjoasă, cu care voi freca slănina pe toate părțile, după care o acopăr cu o folie și o las așa peste noapte. A doua zi o spăl de sare, o pun într-o oală încăpătoare, adăugând pe lângă o foaie de dafin, o linguriță de coriandru boabe, una de piper negru boabe și 3 căței de usturoi. Aș fi vrut să pun și niște boabe de ienibahar, dar nu am avut atunci la îndemână. Am turnat apă rece peste să fie suficientă cât să acopere cu 2-3 degete slănina. În loc de apă se poate pune moare de varză, mai puteți pune și niște sare. Eu prefer să nu mai pun, este o preferință personală. Punem totul pe foc și o gătim până bucata de slănină e fiartă și poate fi pătrunsă ușor cu furculița. Timpul de gătire poate varia și în funcție de cât de groasă este bucata sau de vârsta animalului de la care provine slănina. Am uitat să precizez că pentru această rețetă se poate folosi și obraz de porc, cu mențiunea că acesta va dura mai mult ca să fie gătit până se frăgezește. Oricum, în caz că vă grăbiți și vreți să scurtați timpul de gătire, puteți folosi o oală sub presiune. Slăninuța noastră este fiartă. A durat circa o oră să se facă, o scot și o pun deoparte să se răcorească puțin. Lichidul rămas nu-l aruncați, eventual îl puteți strecura de diversele condimente, după care îl puteți folosi ca bază pentru o delicioasă și sățioasă ciorbă de cartofi. Până slănina se răcorește, am făcut pasta din 5 căței de usturoi zdrobiți, sare, puțin ulei, am frecat bine ingredientele până se leagă într-un amestec omogen, cu care frec pe deasupra și pe lateral slănina noastră. Peste usturoiul uns am presărat omogen și un strat de boia pe toată suprafața bucății de slănină. Am pus deasupra un tocător, eventual încă o greutate peste acesta, care să aplatizeze și să dea o formă frumoasă bucății de slănină. Eu în loc de tocător folosesc o bucată de marmură destul de grea. Am pus-o peste slănină și am pus totul la rece pentru încă câteva ore. Și iată slăninuța noastră cu boia și usturoi. E gata de savurat. Nu însă înainte de a mai presăra 2-3 linguri de boia, cea pusă cu o seară mai înainte, cel mai probabil s-a înmuiat cu niște murături și o ceapă alături, eventual și cu niște pâine prăjită. E gustoasă și plină de arome. După cum vedeți, se face ușor. E naturală, fără euri. E un preparat ce stă onorabil alături de rețeta de caizar de casă sau de mușchiul țigănesc, deja publicate aici pe canalul Căsuța Laurei. Mă bucur că am gătit azi din nou împreună. Vă aștept oricând să reveniți, nu uitați că avem o rețetă nouă fiecare săptămână. Nu uitați să vă abonați și să dați click pe clopoțel pentru a afla imediat ce public ceva nou. O zi rodnică și minunată vă doresc în continuare. Bye bye!